Bun, sunt Maria și astăzi va fi un episod mai special și mai drăguț. Ia uitați ce drăguț! Formă de sclipit! Uite ce drăguț! A fost și mai mult, adică uitați, am 39. A fost atât de drăguț și de puțin. Stați, știți ce o să fac? O să mai îmi iau ca să vă fac fericit. Deci, să încercați și voi asta, e super drăguț. Adică chiar foarte drăguț. Să încercați și voi asta acasă. Ui. Și drăguț să faceți asta noapte, să faceți asta noaptea. Da? Îmi promiteți că o vei face noaptea? Abia apune lumina. Ia uitați ce zânatică sunt. Ce fericire! Uite, voi așa. Sunt zânatică! Cel mai tare! Da. Bine, pa!